o lungă călătorie, da? Dinspre România spre Madagascar. Cum e să fii din nou în Pământul Roșu? Emoții și bucurie, entuziasm și plăcerea de a reîntâlni o familie frumoasă, prieteni deosebiți, oameni ai Domnului care fac o lucrare minunată aici, în Insula Roșie. Mulțumesc Domnului pentru oportunitatea asta și vă mulțumesc și dumneavoastră că susțineți prin rugăciunile dumneavoastră pe cei care și-au pus inima pe altarul ascultării. Misionarii sunt oameni cu inimă largă, care se pun la îndemâna lui Dumnezeu, s-au legat pe altar cu dragoste și fac o lucrare minunată. Dumnezeu să vă răsplătească fiecare rugăciune și mai ales fiecare vorbă bună pe care o spuneți lui Dumnezeu pentru cei de pe câmpul de misiune. Vă salut cu multă bucurie de aici, din Insula Roșie.